Documentele sunt în regulă, iar în 5 zile lucrătoare se rezolvă. Păi eu mâine plec din țară. Ce fac? Am nevoie mâine. Ii, mă, fraier, așa. Nu-ți miroase ție deloc ca șpagă? Dă, bă, ceva la femei și rezolvă treaba. N-am dat niciodată, nu știu cum se... Și nici nu trebuie să afli. Într-o lume normală șpaga n-are ce căută. Uite, mă, la găsit pe la corectitudine. Vrei, mă, să rezolvi treaba repede sau nu? Uite-te puțin la ea. De-abia așteaptă să-i dai ceva. Aha. Vă dau și eu ceva să mă ajutați mai repede? Mihai Costache, ofițer de GEA. Haideți că vă ajut eu cu un dosar penal pentru dare de mită. E timpul să nu mai dăm și noi ceva. Darea și luarea de mită se pedepsesc cu închisoare. O campanie a Direcției Generale Anticorupție. Eu n-am zis că nu sunt riscuri.